Salutare și bine am găsit la un nou episod la mine pe canal. Nu știu dacă recunoașteți acest lobby, însă, da, nu știu cum a pirofobia. Înainte de toate, nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă mai vreți să facem videouri cu Roblox. Și problema este că eu am mai jucat apirofobia înainte. Am ajuns pe la level 8 și nu m-am mai jucat de mult timp. Și o să începem de la început, de la lobby, de la 0, pe easy. Și o să vedem în episodul de azi până la ce nivel ajungem și dacă văd multe like-uri la video de azi, o să facem și partea a doua în care o să avansăm și cine știe poate să terminăm chiar și jocul. Nu în partea a doua, dacă o să facem. Oricum, hai să dăm start, să vedem ce o să iasă și sper că mă aud bine. Oricum, hai să vedem. Ha? Am primit eroare. Stai că mai încercăm o dată. A few moments later. Este! Ne teleportat, cred. Momentan, ne teleportează. Gata, ne teleportat. Bun. O să las animația în început să meargă. Pentru cei care nu mai jucat jocul, să vadă și ei cum este. Stai că nu pornește animația. Hai să vedem. Gata, bun. Merge, v-am zis-o că merge. Hai să vedem. Ok. Hai să punem pe grafici maxime. Sau ai pus pe grafici maxime? Da. Mai urăsc în ciocăne aici în căști. Camera rolling. Action. Hai să vedem. All right, cut. That was good. That was good, guys. Yeah, that was good. I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right? Yeah. Okay, how much? A little more. Și am ajuns în backrooms. Stai că am început prea tare. Ok, deci am ajuns în backrooms. Și ăsta e jocul. Pe F din câte știu avem flashlight. Pe H fluierăm. Pe Shift dăm sprint. Și pe Ctrl avem crouch. Din câte știu astea control. Da, hai să... Și scopul nostru este să găsim ieșirea din nivel, urmărind săgețile. Și bineînțeles să ne ferim de monștri, că doar în orice joc horror trebuie să existe și monștri. Of. Și dacă noi ne ducem după săgeți, și partea proastă e că și obosim în jocul ăsta. Și nu prea fain când obosești. Doar că ai 5 vieți și asta e partea frumoasă. Am văzut o săgeată acolo. Ok, când se încetoșează așa ecranul, atunci se reduce din energie. De încolo și am găsit. Gata, uite, am găsit ieșirea din nivel și gata, trecem la nivelul 2. În teorie, în practică e level 1. Asta la care l-am făcut era nivelul 0. Oricum, nu contează. Aici cred că e void-ul în teorie, da, nu. Hai să mergem mai departe. E că până acum ducem destul de bine. Bun, aici o să fie un pic mai greu să trecem pentru că suntem singur. Și na. Sper că o să reușesc să ies și din nivelul ăsta. Fără să mor, bineînțeles. Că văd ușa. No, bun. Aici e un monstru. Și o să vreau să îl
trag aici, să fiu sigur unde îi. A few moments later. Că se mișcă. Uită-l. Uită-l. Ioi, stai că intră prin pereți. Ok, hai să stăm mai departe un pic. Ok, ne-a auzit. O secundă să înțeleg cum funcționează. Ok, cred că am reușit. Nu. Bana ce trebuie să fac la el. Da, am murit. Habar n-am ce trebuie să fac la el, așa că o să revin eu după ce o să încerc să fac ceva. Ok, hai că dăm viteză. Repede. Oh. Fugi. Ok, hai să dăm și de asta repede. Chiar dacă sunt mort. Ok, am ajuns la început. În zona de la început. Acum o să încerc să mai dau de manivele. Uite una acolo. Ba n-am unde monstru în momentul de față. Și cred că am dat vreo 4, nu știu de câte mai am nevoie. Oh, uite-l. Ok, s-a buguit. Pentru mine e bine, dar nu prea pot să plec de aici. Fugi! Ok, cred că-s mort. Sau nu? Ok. Bun, hai că am reușit. O să revin după ce suntem gata. O să revin după ce sunt gata. Ok, hai că am trecut și de nivelul ăsta. Foarte bine. Hai.
repede și nivelul următor. Deci am căzut prin gaura aia de sus. Uitați că vă arăt imediat după ce schimb animația. Deci ne-am căzut din gaura asta, din care nu ne putem întoarce. Am ajuns în camera asta care e asemănătoare cu cea din primul nivel. Are pe asemănător cu primul nivel. Și bineînțeles avem și desene. Aici e un desen. Avem aici o jucărie. Și un fel de bucătărie, cred că e asta, habar n-am. Și mai avem aici o cameră care e baie. E o baie și avem un wc. Ok, noi trebuie să mergem pe aici, pe scări. Și o să ajungem într-un loc foarte fain. Ăsta e locul în care am ajuns. Și dacă ne uităm pe geam, suntem în acest loc. În fine, noi trebuie să mergem înainte, tot înainte, până când dăm de asta. E bine, aici eu îmi pregătesc telefonul, pentru că o să trebuiască să fac o mică șmecherie. Aici trebuie să sărim în gaură și o să ajungem într-un nou nivel. Mă rog, partea să făcea parte tot din nivel. Habar n-am. Da. No, bun. De ce mi-am pregătit telefonul? Pentru că acum eu o să trebuiască să-l pun pe CTRL. Ca stau pe crouch. Pentru că este un monstru aici. Care nu te aude. Care te aude numai dacă nu stai pe crouch. Și dacă sari. Monstru un fel de om, combinație între un om cu un câine negru. Și uite-l, ăsta-i. No, bun, acum el poate să intre și prin mine. Că nu mă poate omorî. Vreți cum fac gălăgie? Cum vine spre mine. Și câteodată se mai mișcă ciudat. Nu știu de ce. Cred că e un fel de animație de sprint, habar n-am. No, bun, noi trebuie să găsim 3 chei. Trebuie să găsim 3 chei. Ca să deschidem 3 lacăte. De acolo, de la poarta aia. Poarta de acolo. Ca să putem să trecem mai departe nivel. Bun, și pentru asta noi trebuie să deschidem sertare. Și cheile se pot afla în sertarele astea, în primul, al doilea și al treilea. Noi deschidem pe primul, al doilea. Și uite, avem o cheie. Am găsit o cheie deja. Pot fi deschise numai sertarele astea care sunt în picioare, adică cele căzute nu pot fi deschise. Și cheile se generează tot timpul random. Așa că, da. Plus pe lângă asta te poți și ascunde. În dulapurile de genul. Cum o să astea. Te ascunzi, mă, că faci gălăgie când ieși. Asta e partea nasoală. Ok. Și te poți băga așa prin sertare ca să vezi cheile. Ca să nu te ridici în picioare. Eu șmecheria asta folosesc. Ok. Hai să vedem mai departe. Ăsta e un nivel destul de lung. Cred că e unul dintre cele mai lungi nivele ăsta.
și dintre care am jucat Level the End, care s-ar putea să dăm de el în episodul 2 dacă o să fie. Și avem primul sertar, al doilea și al treilea sertar în care nu e nimic. Ok, nu nimic aici, hai să mergem mai departe. Opa. Și dacă mori, cheia cade, sau cheile, dacă ai mai multe, cad în locul unde ai murit. Deci asta e o parte destul de faină. Că avem încă o cheie. Și încă una. Bă, am avut noroc. Hei, stai mă. Nu pot să intru în dulap. Hei, alo. Am aici un mic conflict cu dulapul, vă rog să mă scuzați. Ei, am luat cheia, bun. Acum mergem la poartă să o deschidem. Ok, eu mă deplasez foarte repede așa, sărind pe crouch. Cea mai bună metodă. Și cheile nu se pot afla în stările astea, pentru că nu prea se pot deschide. Așa că hai să facem o șmecherie. Și 3. Na bun. Aici trebuie să găsim 8 butoane, cred. Și monstrul se poate bugui în ușile astea. Hai să vedem. Uneori te bagi în zone degeaba. Mă rog, aici, în locurile astea, te poți pune pe crouch pentru că monstrul nu poate intra. Of. Ok, monstrul e lângă perete, că m-a mirosit. Hai să vedem mai departe. Deci am apăsat un buton. Și avem o grămadă de uși prin care putem să intrăm. No, bun, aici e un pic mai greu să trecem. Numai dacă ai un skin mic, atunci se poate intra ușor. Și aici butonul este în sertar. Și nu tot timpul butoanele îs mai mult de 8 camere, cred că sunt 10. Și butoanele la fel se generează random. Deci o să fie camere în care dacă ai ghinionul, intri degeaba. Ca să afli că nu e niciun buton acolo. Deci, da. Sperăm că asta e ușa ultima și avem buton. Bun. Bun, acum cred că nu mai sunt alte butoane. Totuși hai să mergem și în ultima cameră. În cea de acolo. Da, nu este buton. Ok. Acum tot ce trebuie să facem este să ieșim din level. No, bun. Și înainte de asta, vreau să vă arăt ceva. Vreau să vă arăt cea mai frumoasă baie din lume. Este baia cu sus în jos. Bineînțeles, avem aici un simulation core, care l-am luat deja. Acum cred că sunt simulation core în fiecare level. Nu, cred că sunt 7, deci nu cred că sunt chiar fiecare. Pentru că sunt 2 la acest nivel. No, bun, și acum
Mai țineți minte că era o ușă, nu cred că v-am arătat-o, chiar la început aici la level. Era chiar la începutul coridorului. Bun. Și ce trebuie să facem? Să dăm sprint la ușă. Ai. Mai avem 3 vieți. Bun. Acum, în teoria trebuie să fie salvat. Așa că o să intrăm pe ușă și nu ne mai putem întoarce. Asta e un fel de portal, cred. Oricum. Aici trebuie să coborâm jos și nu putem să sărim. Ok, stați că am obosit. Și înainte să ieșim, mai este aici un simulation core, chiar în spatele la scări. Și urmează următorul nivel. Da, ăsta e următorul nivel care o să-l jucăm în al doilea episod. Da, oricum, cam așa a fost episodul de azi, sper că v-a plăcut, uitați de like-uri, cum am menționat și la început. Și da, eu am fost Arică de Măntrei și v-am salutat. Pa, pa!